Astăzi este a cincea zi lunară, al cărui simbol este unicornul. Cuvintele cheie ale zilei sunt transformare, modificări, integrare, unitate, intensificarea efortului. A cincea zi lunară este una din cele mai importante din prima fază lunară, deoarece este ziua transformării, a schimbării interioare. Putem spune că acesta este un moment de cotitură în prima jumătate a ciclului lunar, întrucât tot ce s-a făcut în zilele anterioare se transformă în această perioadă și caută o formă materială, tangibilă. În special, trebuie să fim atenți la toate acțiunile și gândurile și faptele noastre. Tot ceea ce va fi gândit în a cincea zi lunară își va găsi întruchiparea materială. Unicornul nu este ales întâmplător ca simbol al acestei zile, deoarece reprezintă loialitatea, simțul datoriei și principiile noastre. Potrivit legendelor, el apare în fața unei persoane doar atunci când este pregătită din acest punct de vedere sau când o așteaptă o schimbare importantă, un salt în schimbarea spirituală. A cincea zi a lunii este o perioadă a schimbărilor globale. Tot ceea ce ți se va întâmpla în această perioadă ar trebui considerat ca fiind parte a procesului de transformare, de metamorfoză. Poate fi un proces destul de dificil. În perioada de transformare este foarte important să armonizezi diferite fluxuri de energie, să echilibrezi lucrurile opuse și să le integrezi în propria ființă. Timpul de sinteză, de fuziune a elementelor diametral opuse într-un singur întreg. Tot ceea ce vine către tine în a cincea zi lunară ar trebui să fie considerat cel mai necesar material pentru dezvoltarea ta. Și chiar dacă acum nu știi cum să-l folosești sau nu-i vezi utilitatea în această situație, nu ar trebui să-l refuzi. La fel ca în cea de-a doua zi lunară. Primește cu recunoștință tot ceea ce ți se oferă, pentru că sunt daruri de la Univers. Nu există nimic de prisos și inutil în această zi. Tot ceea ce ți se va părea o piedică în această zi sau un blocaj, de fapt reprezintă următoarea etapă a dezvoltării spiritului. Prin urmare, ar trebui să găsești puterea în tine pentru a o depăși și a o folosi pentru creșterea ta ulterioară. Să nu te miri dacă astăzi te vei simți bine, apoi dintr-o dată rău, ba ești calm, ba ești agitat. Consideră schimbarea acestor stări ca etape ale reînnoirii ființei. Cel mai important este să nu rămâi agățat într-o singură stare emoțională. Încearcă să găsești echilibrul dintre stări, să le poți îmbrățișa pe ambele, să le trăiești concomitent dacă reușești. A cincea zi lunară va deveni simbolic acea apă sfântă a botezului, din care, cufundându-te, vei ieși renăscut și purificat. Fii curat în gândurile și intențiile tale, analizează acțiunile celor din jur, încearcă să-ți dai seama cine este omul tău și cine este străin. Astfel, vei putea tăia influențele și legăturile care nu-ți sunt de folos sau care îți împiedică dezvoltarea. Dacă te consideri un om cu principii, demn, corect, luna cu siguranță va fi de partea ta. În a cincea zi lunară, poți obține succesul în lupta pentru idealuri și principii de viață. În general, orice luptă pentru o cauză dreaptă va fi productivă. Când spun luptă, nu mă refer la conflict, ci la apărarea drepturilor fundamentale, a libertăților, a intereselor celor prejudiciați sau mai slabi. Iubitorii și promotorii adevărului
sunt privilegiații acestei zile. Acordă atenție alimentației în această zi. Este singura zi în care mâncarea, în sensul energetic astral, arde fără urmă și este complet asimilată și integrată în țesuturi. Prin urmare, poți consuma orice alimente de care ești atras. În a cincea zi lunară, trebuie să te hrănești suficient, dar nu în exces. Din punct de vedere mistic, este o zi care favorizează eliberarea emoțiilor, așa că dacă îți vine să plângi, astăzi este chiar indicat să o faci.